Un AMG construit pentru cei puțini care pot duce până la capăt ideea de performanță. Acesta este Mercedes AMG GT63 Pro 4MATIC Plus. 612 cai putere aerodinamică AMG, carbon peste tot, frâne ceramice, punte spate directoare și pachet Motorsport Collector's Edition. Interior exclusiv Napa și microcat, volan AMG Performance, sistem Burmester High-End și head-up display cu realitate augmentată, tehnologie de circuit într-un Grand Tourer pur sânge, AMG Dynamic Plus, suspensie Active Ride Control, diferențial blocabil și tot ce înseamnă ADN de competiție. Model Mercedes-Benz Certified disponibil acum la Autoclass București Sud.